Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte să începem, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia în zilele ce urmează sau în acel moment în care accesezi tu această înregistrare. Și te rog frumos să iei de aici informațiile care rezonează cu tine, însă te previn încă de la început că informațiile s-ar putea să fie complexe, sensibile, poate nu pe placul tău și cu toate astea s-ar putea totuși să fie utile. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă mulțumesc celor care găsiți aceste informații utile și reveniți cu drag aici de fiecare dată, sunteți parte din comunitate. Vom trece astăzi, la nivel general, peste ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane, pentru că sunt puțin obosită, am dormit destul de puțin azi noapte, nu mi-au dat gândurile pace, sunt încă la nivel de schiță, la mine în notițe, uite, o să vă și arăt, exact așa arată și vă voi spune însă ce mi-a reieșit așa, la nivel de suprafață, un 0,1% din tot ceea ce vreau să vă spun, și anume faptul că pandemia sau denumirea acelui virus are legătură cu tehnologia AI și cu numărul 19. Am găsit o ciclicitate de 10 ani în ceea ce privește tehnologia și evoluția acesteia, încă de la al doilea război mondial încoace. Nu am apucat să mă uit mai devreme de atât, pentru că este foarte mult de muncă și cumva am și eu o viteză de procesare umană, nu sunt chiar calculator cuantic, dar vă garantez că informațiile sunt interesante, captivante și că ne dau de gândit foarte mult, pentru că există corelare foarte puternică între viețile noastre și tehnologia AI. Am toată convingerea că de-a lungul civilizațiilor a existat tehnologie, tehnologia nu este nouă și că de fapt toate civilizațiile anterioare au avut această provocare cu tehnologia și tocmai de aceea nu mai sunt astăzi, dar suntem noi și vom încerca să vedem care este cheia, care este informația, cum putem săpa sau pătrunde mai adânc în această nebuloasă, pentru că da, algoritmii ne induc viețile și poveștile de viață, oricât de ciudat ar putea să sune asta. Să vedem. V-am spus în emisiunea pentru această săptămână că a pornit trenulețul prin Vărsător. Vărsătorul are legătură cu tehnologia, este guvernat de Saturn și de Uranus. Uranus este octava superioară, adică dublu față de ceea ce poate să facă Mercur la nivel de proces cognitiv în viețile noastre. Mercur este planeta care guvernează intelectul, gândirea, modul în care procesăm informația, modul în care comunicăm. Iar Uranus ne conectează pe toți la oaltă și ne oferă inclusiv puterea să comunicăm telepatic. Asta dacă știm să ne controlăm gândurile și să ne concentrăm energia. De asemenea, mai găsesc o conexiune foarte puternică între conjuncția dintre Saturn și Neptun din data de 20 februarie anul 2026 cu tehnologia artificială. Și nu-mi dau pace aceste gânduri, pentru că toată lumea merită să știe aceste lucruri, indiferent că aveți ce să faceți cu această informație sau nu, sau că doriți să știți asta sau nu. Eu asta sunt, asta este munca mea aici pe canal și folosesc aceste unelte pe care le am la dispoziție pentru a afla ce se petrece în această lume, pentru că ieșim din epoca materiei și intrăm într-o epocă mai digitală, mai tehnologică decât a fost deja. Să vedem. Vărsătorul înseamnă umanitatea, o nouă etapă a umanității. Iar anul trecut, știți că tot spuneam eu în glumă așa, homo robo, adică de la homo sapiens sapiens la homo robotus, că nu știu cum să-i zic ca să folosesc tot acest concept latin. Energie cardinală, cruce cardinală, adică următoarele semne astrologice: Berbecul, Racul, Balanța și Capricornul. Începuturi, ceva pornește, noi direcții, noi experiențe, ne-a apărut și în emisiunea din această săptămână la nivel personal, o nouă viață, o nouă experiență, un început. Fiecare dintre noi are datoria de a-și concentra energia vitală către un început, către ceva și
are datoria de a ieși din pasivitate. Numărul 19, care are legătură cu soarele, ora, timpul, cu originile noastre. Vă mai arătam aici o carte despre fractali și cum se întâmplă lucrurile în realitatea noastră. Sunt foarte multe formule matematice, funcții, tocmai de aceea mă simt puțin obosită, dar vi le transmit în curând, mai organizat așa, pentru că, ia uitați aici, figura numărul 19, tot apare numărul acesta, 19. Știu că mă ascultă, spre exemplu, și mama și ea nu ar înțelege, dar voi face tot posibilul să explic pe înțelesul tuturor ce legătură are tot ceea ce vă spun eu aici cu viețile noastre pentru a nu ne lupta cu morile de vânt. Mai am o carte interesantă, Harta creierului, periplu anatomic prin mașinăria gândirii. Interesant titlul cum l-au ales, Mașinăria gândirii. Și mai am o carte care vorbește despre dezvoltarea umană încă de la stadiul de bebeluș până la maturitate. Este un colos aici, o informație pe care cu greu o poți parcurge dacă nu ai timp la dispoziție, cum se întâmplă în cazul meu, pentru că am multe lucruri de făcut, dar am toată convingerea că voi reuși să extrag informații utile. Pentru că merităm toți să știm și să evoluăm, să trăim autentic, fără a fi controlați de nimeni și de nimic. La nivel foarte general, în viețile noastre, în viețile voastre, energia ne spune în felul următor că poți să fii de neoprit, că dacă începi ceva acum, ai toate șansele să reușești, ai toate șansele să scapi de ceva ce te controlează, fie de o credință proprie. Uite, mi-a căzut asta din mână, o mătură, numărul 11, uite, ai toate șansele să scapi de ceva ce te controlează, o convingere de un om, de o situație, de un loc de muncă care îți creează disconfort, de o datorie, de ceva ce te stresează pe tine și te ține în tensiune emoțională. Să eliberezi lucrurile nedorite, să cureți o detoxifiere totală, să nu te mai întorci în același punct din spațiu și din timp la această neplăcere pe care o simți acum, sau ai capacitatea să faci ceva magnific, uluitor, astfel încât să reușești, fără să fii tras înapoi de nimeni și de nimic. Și numărul 17, leul, o poziție de autoritate, un lucru care este corect, ceva care poate începe și de această dată poate funcționa bine, fie că vorbim despre relație, loc de muncă, fie că înțelegi ceva și creierul tău te ajută să vindeci o traumă, să eliberezi o durere, să produci o vindecare în corpul tău, care este tot un fel de tehnologie, dar biologică, organică. O eliberare de sub o dominație, ceva te-a dominat. Și poți scăpa, dar nu în sensul rău. Te poți elibera conștient pentru că înțelegi niște lucruri. Zona de relații, planul material și emoțional. Iar numărul 17 are legătură cu litera Q. În zona de relații, cineva se trezește din somnul profund în care a stat foarte mult timp. Adică este o trezire în conștiință, este un click și o schimbare de direcție, este o conversație, este o dorință care poate fi arzătoare, este un nou pas către o nouă etapă din relația ta. Fie este vorba despre o etapă în viața ta de cuplu în care oamenii încep să-și pună întrebări sau ajungeți la un numitor comun, vă dați seama că aveți același tip de interese, vă uniți mai mult, rezonați mai mult în idei, în păreri, în gândire, voi și partenerii voștri de viață, fie este vorba despre a clarifica
ceva în legătură cu o relație sau cu o persoană din trecutul vostru unde nu au existat anterior șanse, oportunități de a clarifica lucrurile, eliberarea dintr-o convingere. Vă treziți cumva la viață, vă treziți din visare și vă dați seama că poate ați pierdut timp gândindu-vă la cineva anume, că poate nu vă trebuie o anume relație, că poate v-ați înșelat sau ați avut niște așteptări și dintr-o dată vă treziți că nu vă mai doare o conversație mai veche, că nu vă mai doare ceva din ceea ce s-a spus anterior. Este o eliberare și este o concentrare a energiei către ceva constructiv, cu posibilitatea de a avea un alt partener de viață sau cu posibilitatea de a îmbunătăți, în unele cazuri, lucrurile în relația actuală de cuplu pe care o aveți. Iar această trezire vine din arcana Turnul, deșteptarea cuiva, o luminare a minții cuiva care este dispus să facă niște lucruri, să treacă la acțiune. Cineva este presat de timp aici sau a venit timpul să se ia acea hotărâre. O perioadă în care oamenii pot lua niște hotărâri sau oamenii pot înțelege în sufletul lor, pentru că aveam aici cuvântul heart, ce vor să facă cu viața lor aici pe pământ, se cerne pur și simplu situația în așa fel încât fiecare dintre noi să avem o șansă. Ce vești surprinzătoare, pentru că sunt niște vești surprinzătoare aici. Eliberarea. Pentru unii dintre voi este o convingere. Scăpați de un dubiu, începeți o relație, se lămuresc lucrurile într-o relație, aveți o convingere că puteți lua această hotărâre fără regrete, fără a simți vină, rușine, disconfort unii dintre voi. În sfârșit înțelegeți dacă ceea ce vă doriți este tot una cu ceea ce iubiți. Cineva poate înțelege asta în raport cu voi. Înțelegeți cine vă este alături și cine nu. Și uite din nou Turnul. Și poate fi surprinzător chiar și pentru voi înșivă, pentru că este o mare revelație. Pe zona de relații în această perioadă se produc mari revelații. Pot fi inclusiv multe împăcări acolo unde dragostea a fost pură. Pe zona planului financiar sau la nivel de plan material, la locul de muncă sau din punct de vedere economic, avem 9 de spade, împăratul, înaltul preot și lumea. Pentru aceia dintre voi care sunteți antreprenori, există un stres mare în această perioadă. Cred că foarte mulți oameni care aveau firme mici sau afaceri de familie s-ar putea să fie nevoiți să își reconsidere traseul sau să grăbească puțin pasul, pentru că în modul clasic în care se făceau până acum afacerile sau funcționau până acum lucrurile, situația se schimbă rapid și dramatic și nu puteți evolua sau nu puteți susține sau greu se mai poate susține afacerea în sine. Pentru alții dintre voi este un stres de la locul de muncă. Dacă cineva vă cauzează stres la locul de muncă și este supervizorul direct, puteți reclama, puteți face o petiție, o cerere, puteți discuta și cu șeful acestuia. În cazul în care lucrați și este doar un șef direct, aveți acum puterea de a vă desprinde fără niciun fel de provocare de la acel loc de muncă, pentru că există un nou loc de muncă, o oportunitate care se deschide, dar pentru o fereastră scurtă de timp. Încercați să nu pierdeți timpul, încercați să nu vă concentrați pe ce nu funcționează acolo, ci mai degrabă să vă concentrați pe ceea ce puteți face pentru a vă găsi un plan de rezervă. Pentru alții dintre voi este eliberarea de un stres major, poate fi o promovare, poate fi un răspuns care vine din partea unor autorități sau un răspuns oficial într-o anume
chestiune extrem de importantă care are impact la nivel financiar sau care are impact în viața voastră aici în planul fizic. Iar pentru alții dintre voi este un sfat important din partea cuiva care reprezintă o autoritate sau care are experiență mare, foarte mare, într-un domeniu, în legătură cu ceva ce vreți voi să începeți, să inițiați acum, sau ar trebui să căutați date concrete, să verificați, să cercetați înainte de a acționa, pentru a vedea ce au făcut și alți oameni, pentru că există un precedent. Puteți scăpa de un dubiu în baza unui precedent. 9 de spade, ce stres cauzează aici? Este o situație rigidă de care puteți scăpa prin a vă adapta. 4 de spade. Unii dintre voi simțiți că nu aveți cale de scăpare, dar cale de scăpare există și iată. Prin a acționa, aveți o cale de scăpare. Există o acțiune imediată care vă scapă de acest stres. Și fiecare dintre voi să se gândească la situația prin care trece, pentru că dacă ceva nu vă face plăcere, vă cauzează stres care poate duce către o patologie, către ceva mult mai grav. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o situație care nu se mișcă rapid, care a staționat, care a stagnat, iar acum lucrurile în sfârșit încep să se miște încet, încet. Este energia generală la nivel colectiv de așa natură încât lucrurile au stagnat în ultima perioadă, dar și când pornesc, vom fi cu piciorul pe accelerație, chiar dacă nu stăpânim foarte bine mașina. Să fim atenți la ceea ce ne dorim. Deci lucruri care pornesc din loc. Ceva pornește și pornește bine. Pe termen lung. Iar la nivel emoțional sau medical avem regina de monede, diavolul, 6 de monede și moartea. Pentru unii dintre voi aici stresul vine din rutină, din faptul că faceți același lucru în fiecare zi și fie vă schimbați unii dintre voi domeniul de activitate, fie începeți să vă dezvoltați, să vă găsiți bucurii, să citiți o carte, să vă uitați la un film, să ascultați muzică, să pictați, să desenați, să scrieți versuri, să gătiți ceva bun, să inventați rețete sau să gătiți urmând de rețetele celorlalți. Este o oportunitate majoră să ieșiți din bucla în care vă învârtiți. Este o oportunitate majoră, de asemenea, să scăpați de niște obiceiuri nesănătoase. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie nevoie să țineți regim, o dietă, chiar dacă vă displace acest lucru, pentru că aici am 6 de monede, care este o arcană a Fecioarei, iar Fecioara are legătură cu digestia, cu colecistul, cu bila, ceva ce nu se digeră și nu poate fi eliminat, eliberat. Poate fi vorba despre stres, același lucru în viața mea sau de la zi la zi sunt din ce în ce mai stresat, fac același lucru în fiecare zi. Exact așa poate fi și aici, în cazul de față, ai nevoie să faci tu ceva care să te ajute, să te motivezi singur. Fă ceva ce-ți place. Avem o regină. Poate fi vorba, în unele cazuri, despre o situație tristă, acolo unde ați pierdut pe cineva drag. Poate fi vorba și despre acest lucru, despre faptul că unora dintre voi vă vine greu să vă adaptați în lipsa cuiva, sau poate fi vorba despre o recuperare după o intervenție chirurgicală a cuiva. Aici avem Capricornul. Capricornul este semnul astrologic al regulilor, al instituțiilor, al guvernelor. Poate fi o situație care vă stresează, care implică taxe, impozite, constrângere, sau poate fi exact momentul în care vă puteți elibera de o constrângere. Nu datorați nimic nimănui. Vă puteți elibera de o datorie, fie ea chiar și morală. 8 de monede. Voi aveți această putere de a schimba o situație, voi aveți această putere de a amesteca niște ingrediente. Ascultați-vă corpul pentru că vă transmite ce aveți de făcut și ce tratamente, să spunem așa, vindecătoare să îi aplicați. În primul rând, gândul, mintea. Apoi avem regele de monede aici.
este o întrunire, unii dintre voi puteți participa la o convenție, la o întrunire, la o ședință, la o adunare, unde sau de unde ieșiți mai împăcați după, mai liniștiți, mai calmi. Poate fi vorba și despre o moștenire în unele cazuri, despre faptul că aveți ceva de împărțit cu cineva și în această perioadă se reglează acea situație sau se reglementează ceva. Ori din punct de vedere legal, ori voi pur și simplu aveți capacitatea de a ceda, metaforic vorbind, în sensul în care nu vă mai implicați într-o ceartă. Și îndrăgostiții, arcană care vorbește despre echilibru, 6 poate fi format și din 33, renunțarea la o dispută, renunțarea la o stare de stres, la nervozitate. Folosiți ceai de mușețel, vă ajută, de tei, calmează, sau aveți nevoie de odihnă. De asemenea, poate fi aici o provocare care are legătură cu sistemul osos și cu tensiunea arterială. Cu o tensiune, de fapt, oscilantă. Ceva ce a oscilat se poate calma acum. O situație devine limpede. Să vedem ce ne spun și talismanele. O anume afecțiune medicală, dacă analizele voastre nu sunt neapărat în parametrii optimi, are legătură cu un șoc, cu o situație care v-a prins nepregătiți, un conflict care s-a declanșat în urma faptului că ați fost nepregătiți. Iar acum, în acest moment prezent, ce va porni vindecarea sau ce poate accelera vindecarea este calmul și bucuria. Ideal ar fi să vă schimbați gândurile, să încercați pe tot posibilul să fiți mai optimiști puțin. O măsea de minte citește printre rânduri. Ceva devine flexibil. Ori niște articulații sau aveți nevoie de niște suplimente pentru a fi mai mobili, pentru aceia dintre voi care poate aveți o vârstă înaintată sau aveți o afecțiune în acest sens, uite, există o deplasare mai ușoară, o posibilitate de vindecare sau este nevoie de o aliniere a gândurilor, să dați comandă creierului vostru, să vă ajute să vă vindecați corpul. Pentru alții dintre voi este o vizită, o discuție importantă, o încheiere a unui ciclu din trecut care v-a ținut pe loc. Aici am numărul 11. O veste neașteptată, o surpriză bună, o surpriză care te ajută să depășești o situație. Serotonina, ceva de suflet, o declarație de dragoste, scapi de un dubiu, ceva merge bine. Pentru alții dintre voi este o revelație majoră. Poți curăța niște paraziți, ori este nevoie de o detoxifiere, ori pur și simplu scapi de muște nedorite. Și acum toată lumea are prilejul să curețe, să își curețe viața, să se liniștească, să încheie capitole vechi. Pentru alții dintre voi se pun niște baze noi, se poate construi ceva mai bine, mai frumos, alt loc de muncă, mai bine în relații, mai sănătos. Acum știm ce avem de făcut. Exact acesta este mesajul. Și MT, foarte interesant, poți încheia o situație care s-a repetat la nesfârșit. Copy-paste, copiere-lipire, copiere-lipire. Poți încheia, poți conștientiza astfel încât o situație să nu se mai reproducă. Sau poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vezi prin iluzie, în sfârșit vezi adevărul, vezi autentic, vezi exact ce ai nevoie fără a mai fi distras de muște. Pentru unii dintre voi luna martie este foarte importantă. Un moț, un unicorn, puritate și un șahmat. Direct la țintă. Un câștig, o partidă câștigată. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!